sunt ca un fulg după ora aia de exersare. Ca un fulg. Și dorm și, nu știu, parcă nu mă enervează nimica. O să fie orice zic, Doamne, în momentul ăsta așa de relaxată și de liniștită sunt, încât parcă îmi vine să continui și în pat, nu știu, să mai fac o meditație, să mai mulțumesc, îmi vine mai ușor. Câte Vine ore de totul somn mai profund ziceai relaxat. că câte ore de somn profund ai zis că dormi? Da, 4-5 ore. 4-5 ore de somn profund și nu-i venea lui fiică-mea să creadă. Zice: "Mama, eu așa ceva n-am avut pe ceasul ăsta Mhm. niciodată." Și Și cu zice: "Nu pot stres? să zic că nu dorm." Da, zice: "Profund așa, fără stres." Da, și stres puțin, deci Asta în și contextul în care femeile la menopauză dorm cu totul 4 ore, 5 ore. Și alea da, chinuit? da, vreau să zic că am colege foarte multe. Mhm. Foarte multe care se plâng că nu au somn și dar, da, și eu zic: "Mă, dar nu știu, n-ați făcut nimic" sau "Na, păi ce să faci?" Foarte greu le Da, ăsta este cel mai, greu lucru, să urnești pe cineva, să facă ceva spre binele său. Este atât de dificil, cel puțin la români, și nu degeaba se spune că, în primul rând, că 38% din populația adultă este obeză, statistic vorbind, dar obeză, nu da, că au câteva kilograme în plus, plus că suntem pe ultimul loc în Europa la mișcare. Mai ales vai că de mine. majoritatea joburilor nu mai sunt fizice, ci sunt mai mult mentale. Stai așezat la birou și cam aia e. Adică Da, da, foarte greu nu să convingi, că de fapt nu trebuie să convingi, să faci oamenii, femeile astea la menopauză, să înțeleagă că, domne, trebuie să investești în tine de acum. Nu că ne-am da, descurcat noi când o veni vremea. Atunci când o veni vremea, n-ai să mai poți să faci nimic pentru corpul tău. Osteoporoza o să fie la putere, sarcopenia la putere, lipsa de putere în sine, pentru că până da, la urmă noi ce facem? Noi când îmbătrânim și ce vrem să facem? Noi vrem să mergem, vrem să putem să ne spălăm, vrem să putem să facem ce vrem noi cu corpul nostru, nu că o să stăm și o să baletăm într-un picior la 80 de ani, ci pur și simplu vrem să ne folosim corpul. Vrem să da, putem. să ne putem să nu Da, depinzi de cineva, exact. să nu Exact. depinzi de cineva. Nu, da, cum zici, nu trebuie să fii atlet. Să nu depinzi de cineva, asta e cel mai da, și mie îmi pare rău că n-am început mai devreme. Da. Dar și acum e ok, adică e foarte bine că m-am trezit într-un final. Important este că se și văd rezultatele imediat. Da, așa Adică este. tu de când ai început să lucrezi cu mine? Că eu nu mai țin minte. Din februarie. Deci din februarie și noi suntem în iunie, deci februarie, mă rog, martie, aprilie, mai, iunie, în 4 luni de zile. Da, și Deja ai început să te odihnești bine, să dormi bine, da, da, da. alchimia aia energetică, emoțională Deci asta funcționează. e Mhm. deci asta te face să mergi mai departe, când vezi că te simți bine, pur și simplu te simți bine și afecțiunile pe care le-ai simțit și așa, au dispărut, multe din ele. Da. Durerile de spate, păi nu mă mai pot plânge de așa ceva.